Și BUM! Salutare toată lumea! Numele meu este Luca și bine am ajuns la un episod de Roblox cu sorul mea. Bună! O să vă puneți scrie și episodul 1. Haideți să iau un sandwich de aici. Acest escape se numește Escape SpongeBob. Ia și tu un burger de acolo și ai. Suite în el! Suite în el! Așa. Repede, repede că fuge, repede că fuge! Fuge! Sar, sar, sar! Băi, frate, deci nu mă făcea de pe altul. Da, acum repede sări, sări, sări în el. Sări acum, sări. Gata, are răbdare să te ducă. Deci o vedeți acolo și așa, uert. Hai, Krusty Krab. Cine mai ține minte? Krusty Krab? Krusty Krab. Uite-te-l pe Luca, îl văd. Hai, mă. Hai, mă. Chifteluță, mătii. Chifteluța. Nu face telefonul. Nu face telefonul. Hai că mă duc, nu te știu. Și intrăm acum în burta lui SpongeBob. Și-a murit. N-a murit. Suntem aici. Stai că vreau și eu. Suntem pe niște chestii, nu știu ce să zic. A murit sorul meu. Nu. Ce era să cad. Hai cu așteptăm, să nu zic că... Hai. Oh, noi așteptăm și ne ajunge, hai. Am căzut. Ei, băi. Că vine blondina în fața mea și... O să mai treci tu de balone, Lisa. Nu poți? Are răbdare, da. Care era aici? Că mi-ți aminte? Nu, în mijloc. Cred că asta. Și acum... Asta. Și acum asta. Eu nu pot să trec de V-am balone. spus? Eu nu pot. Mai treci tu puțin. Stai, mă. Stai că te trec acum. Te-am văzut. Dați un pic să trec pe sorul meu. Că ia și Roblox-ul. Lumea virtuală. Îi dăm tu bani că nu. Hula hoop. Oh, gata, hai. Hai că mă duc. Cred că chestia să dispare. Gata, v-am spus. Du-te. V-am spus că dispare. Chifteluțe, Krusty Krab. Și hai în gura lui SpongeBob cu dinții de... 2 dinți. El și SpongeBob. El și Bookshare. Îl știți pe Bookshare? Noi ne uităm la el. În fiecare seară la ora 9:30 începe. Ne uităm la Casey Cooper. Dacă o știți. Da, cine se uită la Casey Cooper să lasă un like și un comentariu. Eu am terminat, Toby. Gata. Da, cam acest cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, să vă abonați la canal și să